Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod, mai bine zis la primul episod Go Simulator, adică Căprița din Ohio. M-am spawnat aici prima dată și nu știu de ce. Topogane! Vreau să mă dau pe topogan. Deschide ușa, creștine. Data trecută am rupt poartă. M-am jucat eu pe off-camera și știți ce am făcut? Am rupt porțile raiului. Că m-am dus în rai sau în ea. Ok. Hai să vedem. Bă, m-am jucat eu pe off-camera. Fiți atenți. Zât la tine în backrooms. Stai mă că nu-mi iese schema. Zât la tine în backrooms. What? What? Deci tu stai cu masa așa și... Oh, shit. L-a călcat mașina pe ăla. Zât la tine acasă. Ți-ai rupt toate oasele? Bine, mă. Mă bucur. Ia, mă. Ia. Bă, îl iau. Hei, nu trebuia să fugi. Au fugit oamenii de mine. Sunt doar o căpriță. Bă, tu nu fugi. Vreau să-l iau. Vreau să-l iau cu mine. Gata. Tu ești prietenul meu. Au, limba mea. Hei, unde mi-e prietenul? Salut! Tu vii cu mine. Cum ar fi? Hei, prietene! Vrei să te distrezi un pic pe trambulină? Cred că și-o rupt omul toate oasele. Hai să... Bă, unde? M-am blocat. Bă! Ce mă? Nu, prietenul meu. Am zis că vei veni cu mine. Gata. Tu vii cu mine. Tu ești prietenul meu acum. Bă, ce are, mă? Capra noastră n-are putere. Mamă, și-am... Ia. Omule, bă, prietene? Hai că te-am scos eu de acolo. Cred că și-a rupt omul toate oasele. Prietene! Și zât la mince! Mamă, cred că asta l-a durut pe săracul om. Deci, mai vrei? Bă, i-a plăcut. Înseamnă că mai vreau o dată. Ce, mă? Bă, asta n-a fost ce trebuia să fie. Bă, unde e prietenul meu? Prietene, unde ești? Hei, nu fugi! Ai zis că suntem prieteni. Stai să... Salvează-l pe prietenul. Mi-am pierdut prietenul. Nu-i nimic, îmi fac altul. Mamă! Bă, dar cum dă, mamă?
Mamă, ce pumni nas dăm astăzi la niște persoane. Am făcut un prieten nou. Salut. Salut. Tu vii cu mine. Tu ești prietenul meu acum. Prietenul? Vrei să vii? Oh. Oh, oh. Oh. Ah! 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 Au! Prietene, ești bine? Cred că și-a rupt toate oasele. Nu-i nimic, hai la spital. Am uitat să ne cunoaștem. Eu sunt Căprița din Ohio. Tu ești Alex, am înțeles. Hai să vrem! Bă, de ce? Bă. Hei. Hei. Prietene? Wow! Prietene. Prietenul meu. Nu. Cred că mi s-a blocat limba. Ai venit. Am înțeles. Deci tu veneai cu mine. Ei, bă, unde ești? Hai facem întrecere. Ura! Ia! Și în backrooms. Ți-a plăcut? Bă. Nu. Salut, prietene, hai să... Bă. Pe bune? Vino! Uite, te ajut eu. Bă, ce-are, mă? Te băga sub? Prost mai ești. Am un prieten prost. Hai că-ți dau drumul. Păi rămâi aici, Ohlana. Bine, păi... N-o să te salvezi, împuțitule. Scapă-te singur. Hai să vedem. Deci am rupt porțile raiului și hai să-mi fac alt prieten. Mi-am găsit o prietenă de la mașina de... Bă. Hei, prietenu, ai mai văzut vreodată cum e să sari pe o trambulină cu o capră? N-ai mai văzut în viața ta. Ok. Păi te ajut eu. Ai venit aici, după te duci pe acest ventilator și zbori. Ți-a plăcut? Acum trebuie să te duci pe topogan, mai ai un prieten acolo, dar s-a blocat, nu știu. A reușit și BUM! Și bă. Bă, dar unde se duce? În becrum s-a băgat. Hei, prietena! Prietena mea a fugit, nu! Toți prietenii vor să scape de mine, de ce? Hai să vedem. Ok. Bă.
Vreau să-mi fac... Prietena mea a fugit! Mă, cum îți permiți să fugi de mine? David, Ok. mai ai 10 minute pe telefon și gata. Bine. Ok. Și se dă peste cap. Ok, fetițo, ai văzut vreodată cum e să te dai pe un topogan? Da. 10 minute mai stau. Ok. Este 18:30. Ok. 18:40 livrezi telefonul. Bine. 18:30, 30. Ok. Woohoo! Și zât în Becrums. Vrei să sari? Dacă nu ți-am arătat niciodată cum să sari pe un trambol. Hei! Deci mereu trebuie să... Am doi prieteni, una de asta și una de asta. Pe tine te las că ești veche. Woohoo! Nu vrei? Hai mă. Hai să... Ui! Bă! Caprița noastră era băbuită. Haide. Bă! Hai mă, fato! Dă din buchi. Nu! Hai stai. Aoleu! Hai că m-am dus în Becrums. Stai mă, că mă duc să-mi iau prietena. Bine că îmi țin rezervă de prieteni. Prieten de rezervă. Bă, ce mă? Ok. Hai să te dau pe topogan. Tu stai aici. Bă. Da să-mi iau. Prietene, ce dor mi-a fost de tine. Credeam că ai fugit. Ce mă? Hai. Haide cu mine în oraș. Haide cu mine să dăm pumnii la persoane. Cred că acolo erau foarte mulți oameni. Oh, caprița de aur! O trofee 8 din 20. Bă. Ok. Cam acesta a fost episodul.